Deci azi vom schimba filtrul de aer la un Infiniti FX30 Diesel Sport. Operațiunea începe prin ridicarea capacului de motor, deci e un V6 de 3000. Te rog frumos, colegul, ia capacul. După ce ridicăm capacul de motor, desfacem clemele care țin această carcasă. Ridicăm capacul, ajută-mă, te rog frumos, ține-l un pic ridicat. Și vom extrage filtrul de aer. Bun. Și îl vom înlocui cu un filtru de aer original. Nissan, după cum se vede. Deci nu e altfel de piesă. Al cărui cod este acesta, pe cine interesează, pe care le introducem în acel lăcaș. Inspectăm un pic locul să vedem că e totul ok. Nu avem vreun șoarece, vreun șobolan pe aici. Ia, ține tu asta așa. Te rog. Da? Un pic de grijă și atenție. Băgăm la loc. Prindem clemele. Tot cu grijă și cu atenție. Și cam asta e toată operațiunea.